Cei care încă nu și-au găsit un loc de muncă trebuie să țină cont de recomandările angajaților Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți, care sunt în contact permanent cu piața muncii. Cu toate că oferta locurilor de muncă nu este una diversificată nici la începutul acestei luni, soluții există, spun reprezentanții Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă din Mehedinți. Una dintre ele este recalificarea. În vederea asigurării reconversiei profesionale, în această perioadă se efectuează înscrieri pentru începerea unor cursuri de formare profesională în meseriile de cofetar, patiser, zidar și lucrător în comerț. Sunt foarte puțin locuri de muncă în acest moment, dar tot timpul la începutul fiecărei luni și faptul că au fost sărbătorile pascale, sperăm ca de acum încolo să avem mai multe locuri de muncă vacante pe care să le putem oferi șomerilor care vin la noi zilnic și care ne întreabă despre locuri de muncă. Iată acum lista completă a locurilor de muncă vacante de la sfârșitul acestei săptămâni.